Salut, bine v-am găsit la un nou vlog, sunt Răzvan și astăzi vom face fripturi în zăpadă. Și fac și eu și fratele meu, pentru că Dani n-a vrut să vină la mine. Așa, și primul este fratele meu. Hai să vedem ce face. Hai, ești gata? Hai. 3, 2, 1 și... S-a dus ca o sarma. Hai, rândul meu. Ia și țin. E, pe rândul meu. Gata? Hai! Eu sunt Lăduț, bine v-am găsit! Acesta este Răzvan care acum o să facă o săritură. Hai! 3, 2, 1 și... Uitați la ca să spună fratele mănușile. Hai! 3, 2, 1 și... Acesta a fost episodul. Dacă vreți să mai vedeți, o să mai facem niște vloguri acum. Stați pe Răzvan să vă ridice. Uitați și fața. Este mort. Alungat. Acum o să mai fac eu un salt. Ia, te că fac un salt. Și practic asta e casa mea. Da, în spate. Era să și cad. Asta e casa mea. De cam. Hai, aceasta este casa. Acum o să vă filmez pe toți. Haide, mă. Sări. 2, 3 și... La fel s-a răsturnat. E răstignit. Face pe răstignitul. Hai. Cam atât și cu acest vlog. Am fost Răzvan Infinit și v-am salutat. Pa, pa!